Salutare, eu sunt Laurențiu și bine v-am regăsit la un tutorial cu tricul revolver. Acest trick se bazează foarte mult pe rotarea canului. Canul trebuie să-l țineți îndreptat înspre voi, iar cu aceste două degete veți face rotarea. Tricul arată cam așa. Este un trick foarte ușor, după ce l-ați învățat îl veți da mereu. Cu toate spuse, nu uitați de un like, subscribe și share. Baftă cu